Bun, fraților, asta este partea a doua cu tiroliana. Cum se dau colegii mei. Așa. Lasă filmările, fă-le poză. Uitați-vă, fraților, asta este partea a doua cu tiroliana și nu uitați să dați un like și un subscribe dacă nu știți unde este, chiar aici jos. Și uitați voi, fraților. Uitați că se chinuie. Uitați-vă și voi că se chinuie. Săracii. Adevărat, fraților. Hai, pe lateral, hai. Adevărat. Da, este pe gratis. Nu este greu să dați un like și un subscribe. Doar vă duceți de aici jos și apăsați pe butonul de subscribe și dați și un mare like. Uitați-vă și voi câte nivele mai sunt. Mai sunt foarte multe nivele. Wow, înaintează deja. Doi. Mai faci. Bă, fraților, uitați-vă cât efort depun pentru acest videoclip. Vă rog, dați like. Nu vă mai vă las în pace. Vă rog frumos să dați like. Dar oricum nu pot posta eu. Nu postez la